Începem cu biletul de sâmbătă pe soliști. Vă aduceți aminte cum câștigam la Pariloto? Bă, vă aduceți aminte când deschideam frumusețea aia de ziar? Luam niște soliști, fără prea multe emoții, fără analiză și câștigam mult mai des decât o facem acum. Așa că de ce să nu jucăm și pe soliști? Haideți să mai încercăm și un astfel de bilet. Uite, biletul de sâmbătă pe soliști, cotă 4,58. Victorie Arsenal, victorie Frankfurt, victorie Ucluj. Care ar fi cel mai greu meci? Toate. Hai mă, că Arsenal trebuie să o bată mă pe fulă, mă. E meci cu miză uriașă pentru Arsenal. Hai că Frankfurt joacă mai bine și într-un moment mai bun decât Hamburg și pe merit trebuie să o bată. Iar Ucluj cu fecii arge șepcile roșii, bă, se cutremură orașul de sub dealul Feleacului. Argeșul e gata, a renunțat la orice. Bate Arsenal cu 2-0, bate Frankfurt cu 3-1, bate Ucluj cu 2-0 și le-am luat banii. Vedeți biletul, l-am jucat cu 500 de lei, mizele mele nu vreau să vă influențeze, eu doar vă prezint ceea ce joc.